Bătaie între fani în Liga a doua din România. În pauza meciului Poli Timișoara, UTA Arad, un grup de suporteri a echipei gazdă au aplicat o corecție unor spectatori aflați în apropierea unei porți care nu a fost supravegheată de forțele de ordine. Imediat fanii echipei Poli Timișoara din galerie, dar și din tribune, au venit în sprijinul celor bătuți, unul dintre suporterii echipei UTA fiind prins în busculadă, el fiind lovit cu pumnii și picioarele. Ceilalți suporteri arădeni au reușit să fugă înapoi spre sectorul lor, însă mulți dintre ei s-au plâns că jandarmeria le-a aplicat mai multe lovituri. Până la urmă, pe teren, derbiul vestului din Liga Secundă a României, ASU Poli Timișoara, UTA Arad, a fost câștigat de gazde scor 2-1.